Acum vă invit să deschideți Cartea Domnului, Evanghelia după Luca, capitolul 20. Vom citi începând cu versetul 20. Luca 20 cu 20. Au început să pândească pe Iisus și au trimis niște iscoditori care se prefăceau că sunt neprihăniți ca să-L prindă cu vorba și să-L dea pe mâna stăpânirii și pe mâna puterii dregătorului. Iscoditorii aceștia L-au întrebat: Învățătorule, știm bine că vorbești și înveți pe oameni drept și nu cauți la fața oamenilor, ci înveți calea lui Dumnezeu în adevăr. Se cuvine să plătim bir cezarului sau nu? Iisus le-a priceput viclenia și le-a răspuns: Pentru ce mă ispitiți? Arătați-mi un ban. Al cui chip și ale cui slove sunt scrise pe el? Ale cezarului, au răspuns ei. Atunci le-a zis el: Dați dar cezarului ce este al cezarului și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Nu l-au putut prinde cu vorba înaintea norodului, ci, mirați de răspunsul lui, au tăcut. Amin. Reocupați-vă locurile, frați și surori. Suntem din nou înaintea Domnului. Suntem cu poporul lui Dumnezeu. Și ne bucurăm că ne-am putut închina împreună. Ne-am deschis inima și am cântat pentru Dumnezeul nostru. Ne-am putut ruga, spunându-i Domnului despre bucuriile și încercările noastre. În seara aceasta am pregătit un mesaj de care nu prea am putut să scap, intitulat Să nu dați cezarului ce este al lui Dumnezeu. Să nu dați cezarului ce este al lui Dumnezeu. Acest capitol cu numărul 20 din Evanghelia după Luca surprinde dialogul dintre Mântuitorul Iisus Hristos și reprezentanții unor grupuri religioase sau politice din vremea aceea. Dacă ne uităm în Scriptură, constatăm că fariseii, irodienii, saducheii și toți ceilalți care în viața fizică a Mântuitorului Iisus Hristos erau la templu sau în jurul templului, vom constata că pe rând, într-un scenariu regizat de ei cu mult timp în urmă, au venit și au pus întrebări care aveau rolul să-L facă vulnerabil. Întrebările vizau aspecte religioase despre lege și aspecte politice despre conducerea de la Roma, despre cezar. Ei au încercat să-L elimine pe Mântuitorul Iisus Hristos, care era extrem de incomod. Era incomod pentru că spunea adevărul și învăța pe oameni în adevăr. El nu avea interesele denominaționale ale grupărilor religioase din timpul acela. El a venit să ofere dragostea și mântuirea lui Dumnezeu. Pentru că a devenit extrem de incomod, au încercat să-L omoare, dar nu au putut. Și atunci au știut că au două soluții: să-L compromită în legătură cu legea, de aceea i-au pus întrebări încuietoare despre lege. Sau să-L compromită în legătură cu autoritățile de la Roma, de aceea i-au pus întrebarea din care text am citit eu în această seară. Fariseii erau o grupare religioasă compusă din oameni legaliști, foarte aspri, erau naționaliști, credeau în ideea de teocrație și atât de ipocriți erau încât ajunseseră un simbol al ipocriziei. Încă dacă vrei să vorbești despre ipocrizie, nu mai spuneai ipocrizie, spuneai farisei. Și atunci între acești doi termeni era semnul egal. Ei urau să plătească bir cezarului, fiind naționaliști, sufereau foarte tare că romanii i-au cucerit
și pretind bani de la ei. De aceea, când venea vorba de taxe pentru Roma, ei pur și simplu nu puteau să accepte lucrul acesta. Când l-au auzit pe Domnul Hristos că vorbește în pilde, și dacă vă uitați în capitolul 20, am avut intenția să citesc, dar m-am gândit că este prea mult. Observați că ei au fost extrem de iritați, pentru că Domnul Iisus Hristos, în pilda vierilor, a bătut apropo la ei. Priviți versetul 19 din capitolul 20 din care am citit, preoții cei mai de seamă și cărturarii căutau să pună mâna pe el chiar atunci, în ceasul acela, dar se temeau de populație. Ei au înțeles că Iisus a spus pilda asta pentru ei. În loc să se pocăiască, așa ar fi trebuit, s-au hotărât să-l omoare. Așa n-ar fi trebuit. Ei bine, neavând argumente să respingă predica, au încercat să elimine predicatorul. Să știți că așa se întâmplă și în prezent. Oamenii când n-au argumente împotriva predicii care îi deranjează, atunci se leagă de predicator. Și e imposibil să nu poți găsi ceva să te legi de un om dacă vrei să faci lucrul acesta. Oamenii au avut motive să se ia de Domnul Iisus, dar de un muritor ca noi. Ei au avut un plan foarte bine organizat. Și planul acesta era de fapt un pachet. Și grupuri de oameni urmau să vină unul după altul ca și cum era întâmplător și să-i pună întrebări care aveau rolul să-l prindă. Ori în legătură cu legea și oamenii să-l omoare cu pietre, ori în legătură cu cezarul de la Roma, să fie văzut drept un răzvrătit și să fie răstignit, să fie omorât. Priviți, vă rog, etapele planului lor. Prima dintre ele, întrebările preoților. Versetele de la 20 la 26. Este textul pe care l-am citit. Aici se vorbește despre ceea ce preoții stăpâneau foarte bine, despre lege. Dacă ne uităm la întrebările iscoditorilor, pasajul cu Biru, dacă ne uităm la întrebările fariseilor și saducheilor, când întreabă despre femeia căruia i-a murit bărbatul, dar bărbatul mai avea 6 frați și rând pe rând a devenit soția fiecăruia și ei au pus o întrebare ridicolă, dar au vrut ca să-l prindă și au întrebat în împărăția lui Dumnezeu femeia asta, a cui dintre cei 7 va fi? Și sigur că Domnul Iisus a răspuns la toate întrebările acestea în așa fel încât a putut să scape de intenția lor. De asemenea, este întrebarea unui fariseu care a avut întrebări legate de dragoste, care e cea mai mare poruncă. Sau întrebarea bătrânilor, al cui fiu este Iisus Hristos? Cum este El Fiul lui Dumnezeu? Toate întrebările acestea au vizat cele două dimensiuni care l-ar fi pus sub acuzație. Legea la care evreii țineau foarte mult și pacea și liniștea, stăpânirea și supunerea față de cezarul de la Roma, care l-ar fi pus în conflict cu legea și sigur că ar fi fost condamnat la moarte. Irodienii, de cealaltă parte, ei nu erau un segment religios, ei erau un partid politic. Ei au dezvoltat simpatie pentru cezarul de la Roma, pentru politica lui, și au făcut lucrul acesta pentru a avea tot felul de avantaje. Au făcut compromisuri pentru avantajele acestea. Ei simpatizau în mod deosebit dinastia lui Irod. De aceea au fost porecliți Irod, irodieni. Ei sperau că, avându-l pe Irod în frunte, vor putea să ajungă o provincie autonomă în Israel, care să fie foarte democratică, să aparțină de cezarul de la Roma și să scape de toate partidele religioase din țară. Haideți să ne uităm un pic la confruntarea Domnului Iisus Hristos cu oamenii aceștia și în mod deosebit să privim la întrebarea pe care o surprinde textul pe care noi l-am citit în această seară. Deși am fi putut să citim de la primul verset,
acolo unde începe pachetul lor de instigare. Observați, vă rog, că după intrarea Domnului Iisus în Ierusalim, și aceasta este ultima lui intrare în Ierusalim, pentru că vizează săptămâna de dinaintea morții și învierii sale, el a mers zilnic la templu, în fiecare zi. Aduceți-vă aminte că i-a dat afară cu biciu, reproșându-le că au adus acolo o casă de schimb valutar, că vindeau animale făcând business în casa lui Dumnezeu, și îi învăța pe oameni vorbindu-le despre împărăția lui Dumnezeu. Era ultima săptămână din viața sa și devenise foarte direct. Vorbea pe față, nu mai vorbea în pilde. Iar dacă vorbea în pilde, pildele erau extrem de ușor de interpretat. Așa se face că toată această atitudine a Domnului Iisus Hristos din Ierusalim îi irită extrem de mult pe farisei, pe saduchei, pe irodieni, și în acest plan pe care l-au avut să-l prindă cu vorba și să-l compromită, prezentându-l ca un împotrivitor față de lege sau ca un răzvrătit față de autoritatea cezarului de la Roma, reacția Mântuitorului a fost una suficient de bună pentru ca să nu devină o victimă a scenărilor răutăcioase. Priviți, vă rog, reacția Domnului a fost foarte simplă, pentru că atunci când ești în pericol, atunci când cineva vrea să-ți facă rău, atunci când ți se pun întrebări încuietoare, trebuie să răspunzi cât mai scurt posibil și doar în legătură cu ce ai fost întrebat. Permiteți-mi să fac o paranteză, deși am mai spus lucrul acesta și nu este subiectul pe care vreau să îl folosesc în paranteza aceasta. Atunci când aveți ceva negativ de spus, nu spuneți ce simțiți, spuneți ce s-a întâmplat. Scurt și concret, spuneți ce s-a întâmplat. Atunci când aveți ceva pozitiv de spus, nu spuneți ce s-a întâmplat, spuneți ce simțiți. Pentru că simțămintele nu se mai termină. De pildă, dacă este vorba despre un exemplu dintre soț și soție și trebuie să spui lucrul acela, dar lucrul acela te enervează, te irită, te deranjează, de-abia mai poți să stai liniștit, nu-i spune ce simți, că nu-i deloc un timp potrivit. Spune doar ce s-a întâmplat. Draga mea, pac, pac, oprește-te. Pentru că o ceartă este la un pas. Dar dacă e ceva pozitiv, spune ce simți. Așa și pe dincolo, așa și pe dincolo, așa și pe dincolo. Și va fi frumos. Priviți-L pe Domnul Iisus, răspunde extrem de concret. Subiect și predicat, subiect și predicat. De ce? Pentru că fiecare vorbă a Lui urma să fie răstălmăcită. Domnul Iisus Hristos confruntă intenția lor și le spune următorul lucru. Pentru ce mă ispitiți? Știu că vreți să mă ispitiți. A confruntat intenția lor. Unul dintre lucrurile care îi deranjează pe oameni este confruntarea. Oamenii nu vor să fie confruntați. Dar Domnul i-a confruntat pentru că a venit vremea confruntării. Și pur și simplu le-a spus cu ce se ocupă. Pur și simplu le-a spus în față. De ce mă ispitiți? Iisus le-a priceput viclenia, versetul 23, și le-a răspuns, pentru ce mă ispitiți? Al doilea răspuns pe care Domnul le-a dat, a analizat problema. Aduceți-vă aminte că ei îi pun o întrebare. El nu s-a grăbit să răspundă. Și le-a spus, lăsați-mă să fac o analiză cu privire la întrebarea voastră și o să vă spun la ce rezultat am ajuns. Versetul 24. Arătați-mi banul. Al cui chip este pe ban? Ale cui litere sunt scrise aici? El avea nevoie să pună aceste întrebări, pentru că de răspunsul lor urma să se folosească ca să scape. Și a pus întrebarea asta, care părea o întrebare inocentă.
O întrebare care vrea să analizeze problema pentru ca să fie în stare să răspundă. Însă ei au crezut că el o să cadă în laț, în cursă, dar au căzut ei și i-au răspuns ale cezarului. Atunci, pentru Domnul Iisus Hristos, a fost suficient ca să dea un răspuns scurt și înțelept. Dacă banul acesta este al cezarului, ăla era un ban cu care se plăteau taxele. Dați cezarului ce este al lui, iar lui Dumnezeu, dați ce este al lui Dumnezeu. Priviți, vă rog, ce spune scriitorul Luca despre cum s-a încheiat povestea asta. Nu l-au putut prinde cu vorba înaintea norodului. Era un public ca să aibă mulți martori, suficienți ca să-l ruineze. N-au putut să-l prindă cu vorba. De ce? A vorbit puțin, extrem de puțin, foarte scurt, ca să nu aibă de ce să se agațe. Întotdeauna când veți fi într-o situație unde există un risc, unde cineva caută să vă găsească un motiv de ceartă, să vă acuze, să vă incrimineze, undeva la autorități unde vi se pun întrebări, nu faceți pe politicoșii și vă apucați să dați un răspuns foarte amplu și jumătate din răspuns nici măcar nu v-a fost solicitat. Asta înseamnă slăbiciune. Răspundeți concret la ce ați fost întrebați. Dacă te-a întrebat cum te cheamă, spune-i doar atât, Luigi. Și dacă are nevoie și de last name, lasă-l să spună. Spune-mi, te rog, și last name. Vorbește puțin ca să scapi. Că de vorbele pe care le-a spui se va agăța și nu mai poți să scapi, că sunt spuse cu gura ta. Priviți, vă rog, răspunsul acesta confirmă faptul că oamenii credincioși au două cetățenii. O cetățenie lângă cezar, viața umană, și o cetățenie lângă Dumnezeu în viața eternă. Hristos ne învață că trebuie să avem o relație cu cezarul, că trebuie să trăim în vecinătatea cezarului, că trebuie să respectăm legile țării în care suntem. Noi nu suntem haiduci. Noi suntem niște oameni de caracter, suntem niște cetățeni respectoși. Noi luptăm pentru țara noastră, pentru orașul nostru, pentru biserica noastră, pentru comunitatea noastră, pentru școala copiilor noștri. Noi suntem niște oameni de bine, ne luptăm pentru binele ideal. Dar dincolo de această dimensiune a vieții, singura în viața oamenilor care nu sunt oameni credincioși, consacrați și practicanți, noi avem speranța împărăției lui Dumnezeu. De aceea trebuie să dăm și cezarului ce este al cezarului, dar trebuie să dăm și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. De aceea am numit predica mea, nu dați cezarului ce este al lui Dumnezeu. Pentru că noi trăim în două dimensiuni. O dimensiune fizică și o dimensiune prin credință. Prin credință noi trăim cu Dumnezeu. Noi mergem în cer. În mod fizic, noi avem un serviciu, cumpărăm mâncare de la magazin, ne ducem copiii la școală, ca toți ceilalți oameni. Suntem niște oameni normali din punct de vedere pământesc. Însă, dincolo de această dimensiune umană, pământească, noi, prin credință, am intrat într-un legământ veșnic cu Dumnezeul Creator, prin Hristos care ne-a justificat. Și pe lângă viața umană, noi avem o viață spirituală. Din punct de vedere al vieții umane, noi mâncăm, bem, dormim, muncim, glumim, facem sport, relaționăm, plătim biluri, taxe. Suntem niște cetățeni ca toți cetățenii. Însă când oamenii au ajuns la capătul activităților și responsabilităților lor, noi mai avem o dimensiune, dimensiunea spirituală. În această dimensiune, noi încercăm să trăim în sfințenie, încercăm să fim buni, iubitori, iertători. Toate lucrurile acestea sunt proiecte din mintea noastră. Asta este identitatea noastră spirituală. Viața noastră nu se rezumă doar la a mânca, a bea, a dormi și a munci. Deși facem lucrurile acestea cât putem de bine. Vrem să ne bucurăm de viața aceasta, dar nu ne limităm la ea. Noi avem o viață spirituală care are legătură cu Dumnezeu.
Noi suntem într-un legământ cu acest Dumnezeu, iar acest legământ ne oferă beneficii, dar și responsabilități. Beneficiile sunt iertarea lui Dumnezeu, ascultarea rugăciunii, binecuvântarea lui Dumnezeu, protecția lui Dumnezeu, și este lung șirul binecuvântărilor, dar ne oferă și responsabilități. Ne ferim de păcat, îl slujim pe Dumnezeu, trăim pentru slava lui Dumnezeu, încercăm să abordăm lucrurile cu modestie, fără să încercăm să ieșim în evidență și să ne dăm mari prin tot felul de realizări. Încercăm să iertăm pe oameni, să trăim în pace cu ei. Dacă cineva ne face rău, sau să iau un exemplu biblic, ne dă o palmă, încercăm să nu-i o dăm înapoi. Așa ne-a învățat Iisus. Dacă n-ar exista, dacă ar fi doar dimensiunea cezarului, nu i-am dat una înapoi, i-am dat două, ca altă dată să nu mai îndrăznească să ne atingă. Dar, pe lângă cezar, este Dumnezeu. Și pentru că noi avem și Dumnezeu și trăim și în dimensiunea cu Dumnezeu prin credință, nu vom răspunde cu răutate, cu ură, cu răzbunare, ci vom ține cont de principiile pe care le avem din legământul cu Dumnezeu. Legământul cu cezarul îl respectăm ca toți ceilalți oameni. Dar spre deosebire de ei, noi mai avem un legământ cu Dumnezeu. De aceea noi suntem diferiți. De aceea noi suntem persecutați. De aceea noi suntem urâți. De aceea toată lumea se împiedică de oamenii credincioși. De ce ar trebui să fie omorât un om credincios? Că în general nu face rău la nimeni. El încearcă să fie ca un înger al lui Dumnezeu. De ce trebuie să-l omori? Doar pentru că el crede în Iisus. Dar cu ce te deranjează că eu cred în Iisus? Tu crezi în muște, în vaci, în porci, în găini? Fiecare crede în ceva. De ce te deranjează că eu cred în Iisus? Ce e rău în asta? De ce trebuie să mă omor pentru credința mea? Că doar nu te deranjează cu nimic credința mea. Pe oameni îi deranjează Dumnezeu pentru că pune restricții. Religia lor n-are nicio restricție. Dacă vor să meargă noaptea asta și să păcătuiască, religia lor le permite. Dar nouă nu ne permite. În timp ce alții își permit, noi nu trebuie să ne permitem. Noi trebuie să-i dăm și lui Dumnezeu ce este al lui. Adică pe noi, noi suntem ai lui. Tot ce avem noi este al lui. Totul vine de la El. E adevărat că noi muncim pentru ce avem, dar să știți că puteam să nu avem mâinile astea, puteam să nu avem ochii ăștia, puteam să nu avem picioarele astea, puteam să fim înțepeniți undeva într-un pat, învârtiți așa, să ne hrănească cineva cu lingurița. Sau, n-are rost să dezvolt scenarii, Dumnezeu ne-a dat viață, ne-a dat sănătate, ne-a dat capacități, abilități cu care ne putem câștiga existența. Ne-a dat bucuria de a trăi, ne-a dat familie, ne-a mântuit, ne-a asigurat că îi aparținem Lui, iar El se luptă pentru cetățenii împărăției sale. Noi încercăm să-i dăm cezarului ce este al cezarului și dacă întârziem, dumneavoastră știți că El ne penalizează, ne cere un fi. Știți asta? Dumnezeu nu lucrează după regulile cezarului, dar am să vă spun ceva destul de neplăcut. Fără să vrem, devenim oportuniști și pentru faptul că El nu ne amendează pentru întârzieri, noi întârziem foarte tare. Pentru că doar o conștiință trează ne-ar pune în situația să nu întârziem în raport cu Dumnezeu. Dar pentru că nu întotdeauna conștiința e trează, devenim oportuniști. Și îl întârziem pe Dumnezeu. Trebuia să mă rog azi de dimineață, dar mă rog mâine. Trebuia să mă duc și la fratele ăsta la spital să-l vizitez, că e fratele meu, dar las că mă duc la altul, mă duc mâine. Aceste întârzieri, statul le penalizează. Scrie $160 plus $32 pentru că ai întârziat. Dumnezeu nu ne penalizează în felul acesta. Și pentru că oamenii nu sunt maturi și nu sunt serioși cu angajamentul lor față de Dumnezeu, își fac un stil de viață din a întârzia. Întârzie
Nu mă refer la faptul că întârzie 5 sau 10 minute. Mă refer la faptul că amână să facă lucrurile care trebuie făcute. Noi suntem mai serioși cu cezarul, că cezarul ne penalizează. Dar cu Dumnezeu nu suntem la fel de serioși, pentru că noi profităm de bunătatea lui Dumnezeu. Noi cu o simplă mărturisire scăpăm de păcate grele. Fratele Iankici, păstorul Iankici, spunea la ora de rugăciune astăzi de dimineață un lucru adevărat, dar acel lucru adevărat are și side effect. Dânsul spunea că atunci când te rogi să fii iertat, ești iertat chiar atunci. Corect? Așa este. Doar că dacă în fiecare zi păcătuiești în felul ăsta și te aștepți ca în fiecare zi Dumnezeu să te ierte în felul ăsta, o viață întreagă, ăsta ți-e drogul. Atunci trebuie să vă spun că cine are, trăiește în păcat, este rob al păcatului, se încadrează într-o altă categorie. Dacă ai căzut deodată într-o greșeală, pe fondul unei vieți de neprihănire, și te smerești și cu regret real îți ceri iertare, corect, Dumnezeu te iartă chiar atunci și chiar acolo. Dar dacă ești o persoană superficială, mediocră din punct de vedere spiritual, și ți-ai făcut un stil de viață să trăiești în păcat, ziua păcătuiești, seara îți ceri iertare cu același păcat și n-ai nicio intenție să-l părăsești, atunci nu mai este la fel de simplu. Dar să închidem paranteza și să revenim. Prin răspunsul Domnului Iisus, El schimbă subiectul despre taxe în subiectul despre priorități. Oamenii au pus o întrebare despre taxe, că au vrut să îl compromită în fața cezarului și să-l prezinte drept un răzvrătit pe care cezarul să-l omoare ca să nu creeze conflict în zonă. Dar în înțelepciunea sa, înțelepciune pe care o folosește și cu noi ca să ne scape, să ne răspundă la rugăciuni, să ne aducă acasă de la spital, să ne aducă copiii înapoi acasă, să ne poarte de grijă, să ne dea bucata de pâine. Cu aceeași înțelepciune se implică și în viața noastră. Cu această înțelepciune dumnezeiască a luat reflectorul de pe subiectul taxe și l-a pus pe subiectul priorității. Dar care priorități? Fii serios cu responsabilitățile civice, sociale. Plătește-ți taxele. În felul ăsta o să dormi liniștit. Să vină IRS-ul cât o vrea. Vrea să vină de două ori pe zi? Poftiți. Vrea să vină de 10 ori pe zi? Vrea să se mute la noi în chirie? Poftiți. Poftiți. Să mă înfășoare neprihănirea. Să mă înfășoare neprihănirea. Ei, aceasta este o prioritate. Cealaltă prioritate este să fim bine cu Dumnezeu. Cine vrea să trăiască în relație cu Dumnezeu, trebuie să facă și el, spune 1 Ioan, ce a făcut și Iisus. Oamenii lui Dumnezeu, pilda aceasta, experiența aceasta a Mântuitorului, vrea să spună faptul că noi avem două vieți într-o viață. O viață fizică aici pe pământ, unde lucrurile se văd cu ochii ăștia, și o viață dincolo de nori, unde lucrurile se văd cu ochii credinței. Și pentru viața aceea, noi trăim într-un anumit fel viața aceasta. Dacă n-ar fi existat viața aceea, ne-am fi făcut și noi de cap. Cu toate cele. Că n-am fi avut nicio restricție. Dar de când l-am cunoscut pe Dumnezeu, ne temem de păcat. Practicăm neprihănirea. Și dacă se întâmplă să alunecăm deodată într-o greșeală, ne cerem iertare și ne smerim și încercăm să fim mai atenți, acceptând vulnerabilitatea și fragilitatea noastră. Acestea sunt cele două priorități. Nu trebuie să fim niște pocăiți de nota 10, dar să nu avem ce să dăm să mănânce la copii și la familie. Trebuie să fim niște oameni muncitori. Fiecare să muncească
Unde și cum îl ajută Dumnezeu? În funcție de pregătirea lui, de capacitățile lui, de oportunitățile vieții, de planul lui Dumnezeu. Fiecare să muncească undeva și să-și câștige pâinea. Și Pavel spune, dar să încerce să câștige mai mult pentru ca să aibă ce să dea și altora. Vreau să vă întreb, aveți obiceiul ăsta sau tot ce câștigați e doar pentru dumneavoastră? Știți ce a spus Iisus? Dați cezarului ce este al cezarului, dar dincolo de cezar, dați lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Dumnezeu ne învață să fim buni. Pocăința noastră include și bunătate. Generoși, darnici, ospitalieri, miloși. Pocăința noastră include și treaba asta sau doar religia de a veni de la biserică? Ăștia-s banii mei. Știi câți bani mai are un om bolnav sau mort? Trebuie să considerăm că există două mari priorități în viață. Prioritatea de a trăi într-o atmosferă cordială cu cezarul și prioritatea de a trăi într-o atitudine de sfințenie cu Dumnezeu. Aici se vede omenia noastră și sfințenia noastră. Omenia noastră și sfințenia noastră. Nu trebuie să fim hoți, nu trebuie să fim bandiți, trebuie să fim niște oameni cinstiți. Pentru că asta înseamnă integritate. Faptul că îl cunoaștem pe El ne pune în situația să trăim într-un anumit fel aici cu cezarul, aici pe pământul ăsta. Haideți să ne uităm un pic la faptul că universul este al lui Dumnezeu, este creat de Dumnezeu și este condus de Dumnezeu. Uitați-vă la faptul că Dumnezeu a creat structurile sociale și le-a dat autoritate. Vă mai aduceți aminte de ce spune Petru? Fiți supuși oricărei structuri sociale, omenești. Știți de ce? Pentru Domnul. Nu pentru ei, pentru Domnul. Îți cere Domnul să faci treaba asta. Simplu. 1 Petru capitolul 2, versetul 13. 1 Petru capitolul 2, versetul 13. Apoi, Scriptura ne vorbește despre altceva. Dumnezeu a creat structura statală, centrală și locală, republicană și federală, federală și statală, sau la nivel de oraș, sau la nivel de localitate. Dumnezeu a creat structura aceasta. Sau Dumnezeu a creat autoritatea de la locul unde muncim. Acolo noi suntem sub autoritatea unor oameni. Și mai aduceți aminte ce spune Hristos? Vorbea despre robii din vremea aceea, dar noi aplicăm la noi astăzi. Slugilor, fiți supuse stăpânilor cu toată frica. Ăsta este un sfat din Biblie. Mandea pieptosul. Ăsta e un sfat din Scriptură. Fără aroganță, fără mândrie, cine nu poate să stea sub autoritate, nu poate să aibă autoritate. Cine vrea să aibă autoritate, fără ca să respecte autoritatea, trebuie să se mute pe o altă planetă, că pe planeta asta nu funcționează. Încă ceva, Dumnezeu a creat structura de autoritate a familiei. Aduceți-vă aminte de 1 Petru capitolul 3, versetele 1 la 6. Și voi, nevestelor, 6 versete. Și voi, bărbaților, versetul 7. Dumnezeu a creat lucrurile astea. Dumnezeu ne-a așezat aici și a creat structuri de autoritate. Și pentru fiecare a creat un raport între noi și structurile astea. Pentru ca să fim niște oameni cinstiți, niște oameni integri, niște oameni care trăim în pace cu toți oamenii atât cât depinde de noi. Că mai depinde și de ceilalți, nu numai de noi. Asta este treaba noastră cu cezarul. Taxa pe care au folosit-o ei să-l omoare pe Mântuitorul s-a transformat într-o ocazie pe care Hristos a folosit-o ca să ofere oamenilor priorități. Prioritatea de a avea o viață integră, cinstită și influentă pe pământul ăsta. Fă ceva aici pe pământ. Fii respectos cu vecinii.
Fii respectuos cu oamenii nerespectoși. Demonstrează-le că ai un secret care îți dă energia de a fi om și cu cine nu este. Iartă când altul nu iartă. Pentru că raportul pe care îl ai cu Dumnezeu se reflectă și în viața cu cezarul. Dacă pocăința pe care o ai nu te ajută în niciun fel să te schimbi în comportament și vorbire în viața din lumea cezarului, atunci ce rost are relația cu Dumnezeul acesta care nu e în stare să ne îmblânzească, să ne civilizeze, să ne facă niște oameni de treabă și de caracter? Dumnezeu a creat structura de autoritate a bisericii. Ascultați de mai marii voștri și fiți-le supuși, că ei priveghează asupra sufletelor voastre și vor da socoteală de sufletele voastre, și dacă veți asculta, ei vor face lucrul ăsta cu bucurie, nu vor face suspinând și plângând că e greu. Sunt foarte multe structuri de autoritate. În lumea aceasta nu putem să facem tot ce vrem. Când ajungem la semafor, nu mai putem să facem tot ce vrem. Nu putem să facem tot ce vrem. Nu există în lumea asta un loc unde să faci tot ce vrei. Asta este o iluzie de om fără discernământ. Nimeni nu face ce vrea în lumea asta. Nimeni. Facem parte dintr-o cutie de viteze. O mulțime de pinioane înșirate pe niște bețe, pe niște axe metalice. Și fiecare pinion în cutia asta de viteze are niște reguli foarte clare. Altfel, suntem neascultători și în raport cu cezarul, suntem reascultători și în raport cu Dumnezeu. Nu-i mai dăm nici unuia și nici celuilalt cinstea și toate lucrurile pe care le merită. Hristos ne-a spus, da cezarului ce al cezarului. Noi suntem obligați să facem treaba asta. Este porunca lui Dumnezeu. Fentarea aceasta, stilul ăsta de viață șerpuitor, n-are legătură nici cu cezarul, nici cu Dumnezeu. Viața asta de partizan și de privatizat. Privatizat față de cezar și privatizat față de Dumnezeu. Ți-ai găsit undeva o insulă unde faci ce vrei. Ascultarea este semnul umilinței și este semnul acceptării stăpânirii. Stăpânirea lui Dumnezeu trebuie să fie prezentă peste noi. Dacă ne uităm în cartea Maleahi, o carte foarte potrivită pentru o aplicație practică, vom constata că ne ajută să înțelegem mai bine despre ce este vorba. Permiteți-mi să spun câteva lucruri în încheiere, mai am câteva minute. Însoțiți-mă dacă vreți. Cartea Maleahi, capitolul 1, versetul 2. V-am iubit, zice Domnul, și voi ziceți, cu ce ne-a iubit? Cu ce ne-a iubit? Cum numiți asta? Lipsă de recunoștință. În loc să-i mulțumim lui Dumnezeu, spune, ce mare lucru, ce mare lucru e la tine că m-ai iubit pe mine, ție ți-e ușor să mă iubești. Această atitudine de consumerism, omul care, căruia îi se cuvine totul, totul îi se cuvine lui. Haideți să ne uităm în capitolul 2, versetul 6. Voi, preoților, nesocotiți numele meu și întrebați, cu ce nesocotim noi numele tău? Versetul 7. Prin faptul că aduceți pe altarul meu bucate necurate. Și dacă eu vă spun asta, voi spuneți, ce mare lucru am făcut? Cum se numește asta? Lipsă de loialitate. Haideți să ne uităm la versetul 12 din același capitol. Voi îl pângăriți prin faptul că ziceți, masa Domnului este spurcată și ce aduce ea este o mâncare disprețuită. Ce osteneală! Și tot capitolul 13. Cum se numește asta?
lipsă de responsabilitate. Haideți să ne uităm la un alt pasaj din capitolul 2, versetul 14, 2 cu 14. Dacă întrebați pentru ce, pentru ce spui asta în versetul 13? Pentru că Domnul a fost martor între tine și nevasta tinereții tale. Cum se numește asta? Lipsă de fidelitate. Haideți să ne uităm în versetul 17 din același capitol. Voi obosiți pe Domnul prin cuvintele voastre și dacă vă spun asta, voi întrebați, cu ce te-am obosit? Prin faptul că oricine face rău, voi ziceți că oricine face rău este bun și oricine face binele este rău. Cum se numește asta? Lipsă de fidelitate. Nu suntem fideli. Sau lipsă de responsabilitate, nu suntem responsabili. Cum să-l numim pe rău bine și pe binele rău? Toleranța asta, lipsa, confuzia asta, vorbește despre o lipsă de conectare cu Dumnezeu. Hai să ne uităm un pic la versetul 8 din capitolul 3. Capitolul 3 cu versetul 8. Se cade să înșele un om pe Dumnezeu cum mă înșelați voi și voi întrebați cu ce te-am înșelat noi pe tine? Și Dumnezeu spune, cu zeciuielile și cu darurile de mâncare. Cu zeciuielile și cu darurile de mâncare. Vă întreb, frați și surori, pocăința noastră ajunge și în cartea Maleahi? Sau avem o pocăință dintr-o evanghelie, să zicem, după Matei, și asta este suficient? Avem o pocăință care o reflectă toată Scriptura? Ce părere aveți de cuvântul zeciuială sau parte a Domnului, dacă îmi permiteți? Ultimile două predici ale mele s-au concentrat pe acest subiect despre care n-am mai pomenit, cred că, de vreo 10 ani. Dar vreau doar să vă spun un lucru, frații mei. Nu este important ce scrie pe net. Nu este important nici ce crezi dumneata, nici ce cred eu. Este important ce scrie cartea aceasta. Această carte ne spune că noi suntem ai lui Dumnezeu și o parte din noi, din timpul nostru, din banii noștri, din resursele noastre, din talentele noastre, sunt ale lui Dumnezeu. Statul ne pedepsește și ne obligă cu forța să-i dăm ce al lui. Dumnezeu nu face asta. Întreb, se cade să răsplătim dragostea lui Dumnezeu cu această șerpuire de a dribla obligațiile care ne revin? Nu uitați, oamenii care au vrut să-L prindă pe Hristos cu taxele, El a schimbat subiectul ca să le explice oamenilor că există două priorități. Prioritatea de a fi om pe pământ și prioritatea de a fi sfânt pentru cer. Gândiți-vă la aceste două roluri ale noastre și concentrați-vă asupra îndeplinirilor. Timpul a trecut, vă invit cu respect să ne ridicăm și să ne rugăm Domnului.